ziua ta. Ți-aș da și ani din viața mea, dacă aș putea, în dară de ziua ta. Eu te iubeam atât de mult și te visam, credeam că ești destinul meu. Premisitul mării noapte ne iubeam, doar eu și vântul ne jucam în părul tău. Te iubesc și acum ca în prima zi, te iubesc și aștept să vin din nou ca doi copii. E ziua ta, iubito, și-mi dar de ziua ta. Ți-aș da și ani din viața mea, dacă aș putea. E ziua ta, iubito, și-mi dar de ziua ta. Ți-aș da și ani din viața mea, dacă aș putea, în dar de ziua ta. Eu te doream atât de mult și te visam, te sărutam cu ochii neîntimați. În lumina lunii noapte ne iubeam și răsăritul ne găseam îmbrățișați. Te iubesc și acum ca în prima zi, te iubesc și aștept să fim din nou ca doi copii. E ziua ta, iubito, și-mi dar de ziua ta. Ți-aș da și ani din viața mea, dacă aș putea. E ziua ta, iubito, și-mi dar de ziua ta. Ți-aș da și ani din viața mea, dacă aș putea, îmi dar de ziua ta. Te iubesc și aștept să fim din nou ca doi copii. E ziua ta, iubito, și-mi dar de ziua ta. Ți-aș da și ani din viața mea, dacă aș putea. E ziua ta, iubito, și-mi dar de ziua ta. Ți-aș da și ani din viața mea, dacă aș putea, îmi dar de ziua ta. Ea vrea fărăoasă. Mai încolo, eu făceam loc. Hai, lasă aici. Pune-i o lumare. Ai mâini libere? Așa. Eu știu, treci. Eu, așa m-am gândit că o să fii prin. Da, eu, ca să plouă, dar nicio șansă n-avem până...
costă plouă la Galați? Plouă la Galați cum bă, da? Bine că la mare. Dar plouă, cu atât țara are. Adică, nici nu știu că plouă de mișcă. Hello! Victorie! Și dacă nu știi nimeni cu șumeri. Dar e o hologramă, deci imaginația. Am înțeles să trăi. Dar tu nu arată caseta și la alții, asta e trecut. Măi, să nu furați cadou. Auzi cadou tău. Undeva în pungile alea multe. Deci cu aia ta e roz, floarea. A mea e galbenă. Aia e roz și ta e galbenă. Da, da. Nu e aia. Asta e roz. A mea e galbenă. Asta e roz. Uite, a mea e acolo. Știu eu. Una roz. Aia. Și asta e galbenă. Da. Vezi că știu. Da, ce bine e aici. Da? Se poate Începe să mai ia. acum. Acum, până acum. Băi, păcat nu salva mari, cum aș fi aruncat. Dar lasă-mă că avem salva mari aici. Aruncă-te că o să găsim o. Aruncă-te că găsim la ce să aruncăm. Nu vreau unul, unul, doi. Mulțumim! La mulți ani! Vezi pe... Nu, la facerea nu mă bag. Da? Măi, Cătălina, discut. Că mâine trebuie să mă duc la bancă. Deci eu mă duc la bancă cu tort, cu alea și nu închis banca pentru mine. Stai liniștit. Fac și eu ca ăia. Eu am banca mea. Am trimis mesaje. Mai dacă nu am și în secunda în care am trimis mesajul George, am dat la toată lumea la bancă. Și în secunda m-am și gândit. Bă, Leu, George are o nevastă ciumbuță. Nu zici că era cu telefonul în mână. Să dea niște mesaje în momentul în care să sune, în care a primit mesaje. Același lucru. Mă așteptăm și am zis două, știi? Așa, Mihai. Trei! Cu trei! Zic, George, poți să trimesc un mesaj? Dragă, George, am rezervat camere la hotel. Marcela, Mihaela și Gabi. Și că dacă vrei să mă dea afară de tot, că și așa sunt cum picioara la... Și că de la bancă, nu știi? Și făcea, stătea și zicea, de la 3, ai primit mesaj de la 3 să duci la onomastică. Și sâmbătă au făcut o gafă ei. S-au apotezat o chestie în colecția lor de la altă bancă. Și mă, nevasta mea nu mă lasă, mă rog, nu zice. Și Silvioara îi zice, hai să zicem că lucrăm sâmbătă. Zici că vii la bancă că lucrăm. Și ea a văzut nu știu ce colegă. Normal dacă erau din bășcă și a sunat-o pe nevastă. Ce circa! Ce circa! Hai să păpă! N-ai tip de E foarte bună. Am găsit-o, am găsit-o tare. De bază, capul ăla. Da! Super! Din oară de mine! N-auzi că am încercat ca